Salutare tuturor, eu sunt Filip de Pânzăre, iar să facem un clip după telefon cu Brawl Stars. Am mai filmat un clip, doar că l-am șters, deoarece jocul se auzea mai tare decât vocea mea. Filmez după Mobizen, o aplicație cea mai bună de record din 2016. Și na, din păcate nu vom avea sunet, deoarece v-am spus, jocul pe filmare se auzea mai tare decât mine și asta era nașpa. Astăzi vom da un meci de solo showdown cu Nani. Sper să vă placă, nu uitați să dați like, subscribe și să vă abonați. Și nu voi avea cea mai bună calitate, deoarece filmez după telefon și na, înțelegeți? Aoleu! Gina! Pleacă. Ui! Unu. Hai, bo! Na! Să te văd, bo! Prea easy match. Vom mai da un meci, deoarece na, asta a fost prea scurt, dar mult prea scurt. Și după aia vom încheia clipul, că na, nu vreau să-l fac nici prea lung, nici prea scurt. Na, hai să vedem cu cine jucăm. Văd acolo Pam. N-am șanse. Nani e prea OP. Mai jur. Adică de la apropiere dă un... Voi vedeți cât? Aici cred că vom încheia și noi episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. Eu am fost Filip 2.0, v-am lăsat. Pa!